Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vorbesc despre un subiect foarte important pentru marea majoritate a oamenilor și anume anxietatea. De ce este un subiect important pentru marea majoritate a oamenilor? Pentru că, consider eu, fiecare om, la un moment dat în propria sa viață, va trece printr-un episod de anxietate. Episoadele de anxietate variază într-un spectru destul de larg, de la o neliniște minoră, trecând printr-o stare de agitație sau de neliniște majoră, să spun, în fața unui eveniment necunoscut, imprevizibil din viață și culminând practic cu atacurile de panică, momente în care foarte mulți oameni, sigur, recunosc aceste simptome, ți se încleștează maxilarul, respiri foarte superficial și foarte rapid, ai senzația de pericol iminent, ai senzația că îți pierzi controlul corpului sau a proprietăților corpului, da? Musculatura ta pare să-ți joace feste, nimic rațional nu are vreun efect asupra minții tale și pur și simplu te ia cu transpirații, te ia cu o stare de panică, senzația de infart, de presiune asupra cutiei toracice inimaginabilă și amestecată cu senzația de panică, de ridicol, de frică de oprobiu public, de frica de ce o să spună oamenii din jurul tău pentru acea reacție sau ieșire pe care o ai. Ei bine, și așa am descris practic și cum se desfășoară un episod de atac de panică și în propria mea viață, pentru că s-au manifestat și în continuare se manifestă, dar reușesc să le mențin în control, mai ales legate de răul meu de mișcare cu care se pare că m-am născut, pe care l-am avut din fragedă pruncie, care se manifestă în viața mea, chiar dacă în ziua de astăzi sunt și eu, la rândul meu, șofer. În acest material voi da definiția anxietății, așa cum am găsit eu de cuviință că s-au manifestat episoadele anxioase în propria mea viață. În al doilea rând, vă voi explica care sunt condițiile care favorizează apariția episoadelor anxioase în viața noastră. În al treilea rând, care sunt mecanismele din spatele, care este mecanismul din spatele apariției anxietății. În al patrulea rând, care sunt cele două soluții pe care eu le-am găsit pentru propriile mele atacuri de panică sau atacuri anxioase. Și la final, dacă avem timp, vă voi citi și o poveste scurtă pe care sigur foarte mulți dintre voi o veți recunoaște, care descrie foarte în detaliu episoadele anxioase și cum se manifestă ele în viața reală, da? Haideți să începem cu începutul. Definiția pe care am dat-o eu anxietății este următoarea. Anxietatea, am zis eu aici, este frica declanșată în urma unui trigger emoțional care generează atacuri de panică sau neliniște și senzația iminenței unui pericol catastrofal care face imposibil orice apel la rațiune. Da? Aceasta este definiția asupra căreia am convenit eu. Practic, nu se mai poate interveni rațional asupra unui om care se află full blast într-o situație de atac de panică sau de criză, practic, da? O criză anxioasă. De ce? Pentru că anxietatea pornește precum un fulg de nea de pe vârful unui munte care se rostogolește ce se rostogolește. Acea avalanșă poate fi stopată dacă este prinsă la timp în vârful muntelui, dar dacă a ajuns prea aproape de poale și s-a transformat în dita mai vălătucul, atunci nu mai poate să existe stăvilar sau stabilă în calea acestui episod sau acestei crize anxioase, da? Așa că, iată, apelul la rațiune este complet inutil când avem de-a face cu atacul de panică, dar cum putem preîntâmpina noi aceste lucruri? Este bine de știut care sunt condițiile care generează anxietatea. Condițiile care generează anxietatea în viața mea proprie și pe care le-am identificat la mine, care consider eu că se manifestă în viața tuturor, sunt următoarele. Prima condiție o reprezintă oboseala, stările de oboseală. Nu vă odihniți suficient de mult. Nu sunteți, adepții somnului de la ore rezonabile, da? Vă culcați după miezul nopții. Știți că somnul foarte sănătos este între orele 8 și 10, spre exemplu, sau 9 și 10, să spunem, să nu exagerăm, seara, la care omul extrage cea mai mare doză de melatonină, practic se secretă acest hormon care în timpul zilei, la lumina soarelui, se transformă în serotonină, hormonul care ne generează nouă starea de armonie, de fericire, de împăcare, de mulțumire cu noi înșine.
Dacă acest hormon nu este generat pentru că avem un somn în salturi, avem un somn foarte agitat, foarte zbuciumat, ne tot trezim la ore diverse în timpul nopții, atunci este foarte probabil ca în ziua următoare episoadele anxioase să se genereze foarte ușor în viața noastră dacă triggerele intervin așa cum am sugerat în definiție, da? Triggerele noastre emoționale. Al doilea factor care poate să ducă la apariția episoadelor anxioase îl reprezintă stresul sau condițiile stresante sau mediul de viață toxic. Ce înseamnă acest lucru? În fiecare zi din viața voastră treceți prin certuri, conflicte, agitații, nervozitate, vă focusați tot timpul atenția pe știrile negative de la televizor, vă focusați atenția asupra evenimentelor care se întâmplă negative, sunteți tot timpul într-o contrazicere, într-o contradicție cu semenii voștri, sunteți belicoși, răzbunători, agitați, căutați mereu conflictul și vă extrageți practic singurele momente de discuție sau de socializare doar dezbătând subiecte aprinse, subiecte care generează polemică între cei doi interlocutori. Acesta reprezintă mediul toxic de viață. Când ești atât de agitat, bineînțeles că te întorci acasă și pufăi și scuipi foc pe nări pentru că ești foarte, foarte stresat. Fiind atât de stresat, ești întotdeauna ca un arc foarte, foarte întins. Când arcul este foarte întins, dacă cineva strigă bau din spatele tău, tu o să scapi săgeata, da? Și acesta este episodul anxios practic din viața ta. Al treilea factor care generează sau care poate fi, favorabil unui episod anxios în viața noastră, îl reprezintă alimentația proastă. Alimentația proastă, nu m-am referit aici la faptul că mâncați bio sau eco sau că mâncați carne sau vegan și așa mai departe, pentru că nu se poate distinge nimic în zilele noastre. Alimentația proastă se referă strict la acele alimente care generează agitație în viața noastră. Dacă nu ești un sportiv de performanță și consumi băuturi care conțin un procent foarte mare de zahăr, o cantitate foarte mare de zahăr, nu știu, acele băuturi energizante, Coca-Cola, multă cafeină, atunci tu nu ai posibilitatea să consumi această energie care se generează în corpul tău. Dacă nu practici nici sport și nu faci nicio mișcare în acest sens ca aceste bagaje imense de energie să se descarce din tine, acestea te vor face să fii iarăși precum un arc întins. Arcul acesta întins este o tensiune care se manifestă în corpul tău și care, la efectul unui trigger extern, se pot declanșa la o pocnitură de degete. Al patrulea factor care duce la apariția episoadelor anxioase în viața noastră îl reprezintă, și aici o să fac referire la mămicile care stau acasă și își cresc copiii, lipsa unei pasiuni proprii, lipsa unei preocupări proprii în viață. După cum știți, legea din zilele noastre este destul de flexibilă în privința mamelor pentru că vor să încurajeze natalitatea, astfel mama beneficiază de un concediu prenatal de vreo 3 luni de zile și totodată de vreo 260 de zile, nu știu cât vine asta în luni, și totodată de un concediu de creștere a copilului până la 2 ani. Da? Așa că mămicile își petrec foarte mult timp într-un mediu în care mintea lor de adult este redusă la o minte de copil. Practic, tot ce face femeia de dimineață până seara este să vorbească în diminutive, da? Ai mâncat mâncărica, ai făcut căchița, facem diversificare, i-am cumpărat păpica, i-am schimbat pampărsulețul, i-am cumpărat o jucărică, i-am dat o mâncărică, i-am făcut o supică, etc., da? Astfel, mămica rămâne tot timpul în această mentalitate care nu este adecvată creierului unui adult. Este ok să fii mamă, atenție, deci este foarte sănătos să-ți porți de grijă copilului, dar totodată trebuie să ai preocupări proprii și personale care să îți aducă satisfacție pe latura nesatisfăcută a creierului tău. Ei bine, după ce trece această perioadă în care copilul este bebeluș și în care este foarte dependent de mama, mama mai rămâne preț de un an jumate până la creșterea copilului, până la 2 ani, da? Și atunci
este ultra stresată de toate lucrurile pe care le face copilul. Are o frică excesivă de febră, are o frică excesivă de micile răceli pe care le suportă toți copiii, da, toți bebelușii au până la 10-14 răceli pe an. Cu toate acestea se panichează în orice situație măruntă. Vai de mine, copilașul meu a băgat o pietricică în gură, vai de mine, am mâncat biscuitele căzut pe jos, etc., etc. De ce se manifestă toate aceste presiuni asupra copilului? Pentru că femeile acestea au devenit un satelit în jurul copilului lor. Copilul reprezintă buricul pământului, reprezintă centrul existenței lor. Ele au uitat că până la copilul lor doreau să lase o amprentă în această lume. Au uitat că până la copilul lor doreau să-și deschidă o afacere proprie. Au uitat că până la copilul lor doreau să crească din punct de vedere profesional. Au uitat că până la copilul lor le pasiona pictura și ar fi dorit să picteze profesionist sau să meargă la niște cursuri profesionale pentru a ajunge să aibă propria lor expoziție, de ce nu, da? Vorbesc și eu despre scenarii utopice. Dar, practic, mămica a uitat de existența ei proprie și s-a mergiuit, cum îmi place mie să spun, s-a contopit, practic, cu propriul său copil. Ea nu mai știe care este limita ei și care este copilul. De aceea orice durere și orice suferință a copilului ei devine suferința proprie. De aceea ajung foarte multe mame să fie îngrozitor de stresate în privința sănătății copilului, îngrozitor de stresate în privința educației copilului, îngrozitor de panicate referitor la viitorul copilului propriu. Pentru că ele au încetat să existe ca celulă individuală în această lume. Este dureros, dar acest subiect îl voi dezbate într-un material separat, da? Repet, toate lucrurile le răspund din proprie experiență, aviz celor care vin să-mi pună tot felul de întrebări. Așa că merg mai departe și ajung la următorul punct care ar putea să genereze anxietate în viața noastră, următoarea condiție care ar putea să genereze anxietate, și anume este lipsa mișcării. Lipsa mișcării, lipsa oricărei activități fizice care să detensioneze tot acest exces energetic, care să ne ajute să refulăm practic toată această acumulare energetică, termică și, generatoare pur și simplu de energie din corpul nostru. Da? Avem practic un generator care tot timpul duduie și pompează la exterior, dar noi nu avem nicio supapă prin care să descărcăm acest exces energetic. Dacă nu facem mișcare, nu avem nicio respirație sănătoasă, nu avem nicio alimentație sănătoasă, nu avem nici altă preocupare în viața noastră, etc. Orice formă de mișcare. Repet, eu nu sunt adept a mișcărilor foarte puternice care să ne pompeze inima într-un mod al mișcărilor cardio, spre exemplu, ci pur și simplu eu merg repede pe jos. Un mers alert. Mergeți alert. Faceți orice plimbare până la supermarket, până la acolo unde aveți voi determinat niște treburi, pe jos dacă se poate, sau dacă nu, opriți-vă cu o stație mai devreme înainte de a ajunge într-un anumit punct și mergeți o stație pe jos, da? Așa că acestea sunt precondițiile generării anxietății și nu vreau să-mi pierd foarte mult timpul cu acestea pentru că ele pot fi multiple și uneori nu putem avea control asupra lor, dar cele asupra cărora avem control le-am enumerat deja. Trecem mai departe. Care este mecanismul generării anxietății? Pentru acest lucru mi-am pregătit, bineînțeles, tabla mea prin care să vă arăt cum funcționează mintea omului. Aici sunt eu. Eu tocmai am venit pe această lume. Sunt acest boț cu ochi care dezvoltă o conștiință, știe că există. Sunt eu, copilul care s-a născut, da? Acest eu trăiește o anumită experiență de viață. Începe să intre în contact cu diverse persoane, diverse situații, diverse evenimente, diverse, obiecte, da, să spunem. Și de fiecare dată când intră în contact cu ele, își creează un răspuns emoțional la ceea ce a intrat în contact cu el, da? Sau practic își creează o proprie percepție emoțională. Copilul, să spunem că este mezin, intră în contact cu fratele său. Fratele său îi trage un șut, îi trage o palmă ca să-i smulgă jucăria din mână. Ce face bebelușul? A meu, era jucăria mea, dă-mi-o înapoi. De acum înainte, figura fratelui generează în el un răspuns emoțional. Fratele meu egal poate a venit să-mi ia jucăria, aoleu, îmi mănâncă ciocolata, aoleu, trebuie să termin repede mâncarea, este pericol, sau fratele meu este cel cu care mă joc, da? Pentru că există și această opțiune. Deja, pura apariție a fratelui a generat în noi peste 5 emoții.
Creștem mai mari și învățăm că a lua o notă proastă, în general, este întâmpinat de o reacție negativă din partea părintelui. Am luat eu nota proastă și acum apare figura tatălui. În mine se anulează orice rațiune, așa cum am enunțat în definiție, și în loc să spun fraza simplă, pentru că rațiunea operează doar în elemente simple, eu sunt aici pe canapea și tata a venit acasă. Ana are mere. Ana a mâncat un măr, câte mere are Ana. Așa funcționează rațiunea. Rațiunea funcționează doar pe date concrete, pe fapte concrete. Dar vine bagajul nostru emoțional care ne spune așa: nu, ăla nu este doar tatăl tău care vine. Tu ai luat o notă proastă. Tata, aoleu, tata, o să-mi spună ceva, o să mă certe, cum să fac să-l mint, cum să-l fac să-l păcălesc, oare pot să-l păcălesc până data viitoare când o să iau o notă bună, cum să fac să-l îmbunez, în cazul în care mă bate și îmi dă o pedeapsă, cum să fac să mă mai întâlnesc cu prietenii mei. Și o sumedenie de gânduri și o sumedenie de senzații și emoții care sunt acum asociate cu chipul tatălui care este în prag neștiutor de ce s-a întâmplat. Da? Și tot așa se întâmplă tot felul de evenimente și ne creăm câte o reacție emoțională la absolut tot ce ne înconjoară. Practic, eu sunt aici și aici se dezvoltă corpul emoțional. Corpul emoțional este practic lentila pe care eu o trag asupra ochilor mei, prin care de acum înainte voi percepe această lume. Imaginea fratelui meu va genera toate emoțiile pe care mi le-a generat în trecut. Imaginea tatălui meu va genera toate emoțiile pe care acesta mi le-a generat în trecut. Imaginea mamei, imaginea managerului, imaginea colegului meu, imaginea guvernului, imaginea lumii, imaginea sistemului de învățământ, imaginea partenerului meu, imaginea unui partener de sex opus, imaginea, homosexualității în lume, imaginea. Tot ceea ce percep este o imagine și tot ceea ce percep este un cumul de emoții sau senzații. Ale cui sunt aceste emoții și senzații? Ale mele. Pentru că vecinul X nu-l privește pe tata în același mod în care îl privesc eu. Pentru că vecinul X nu are niciodată îndatorirea de a-i arăta carnetul de note tatălui meu, da? Astfel, mi-am tras această oglindă, această lentilă deasupra ochiului prin care eu voi percepe realitatea. Și cresc și mă fac mare. Deci aici sunt eu copilul și aici este adultul. Ce face adultul când asupra sa acționează stimuli externi? Haideți să luăm exemple concrete. Jobul acționează asupra mea. Nu spun jobul meu nu mă satisface. Eu spun, aoleu, mă enervează jobul meu, în fiecare zi trebuie să fac același lucru, în fiecare zi trebuie să mă confrunt cu managerul, în fiecare zi trebuie să mă confrunt cu colegul meu de birou, am o grămadă de făcut, viața mea este mizeră, viața mea este toxică, nu mai suport să stau acolo. Iată câte răspunsuri emoționale, dar logic, eu stau în scaun și nu mi se întâmplă absolut nimic. Da? Pot în acest punct din viața mea, când jobul exercită o presiune asupra mea, să îl schimb sau să rămân. Deci posibilitățile de alegere logice sunt prezente. Pot să rămân sau pot să plec, pot să-mi găsesc în altă parte. Apare acum ideea schimbarea jobului. Care acționează asupra mea. Și dacă mă duc în partea cealaltă și mă plătesc mai prost, și dacă mă duc acolo și mă găsesc cu un manager și mai rău decât îl am, dacă mă duc acolo și colegii mei nu mă înțeleg, dacă mă duc acolo și nu o să-mi placă, etc. 7 milioane de probleme pentru ideea de a schimba jobul. Schimb jobul? Da sau nu? E atât de simplu. Îmi place jobul meu? Da sau nu? E atât de simplu din perspectivă logică. Da? Asta este perspectiva logică. Perspectiva emoțională este cea care vine cu o încărcătură și cu un bagaj emoțional exacerbat asupra întâmplărilor care se desfășoară la exteriorul nostru. Da? Așa că aceeași reacție o vom avea vis-a-vis de partener, manager, educația copilului.
Ce mai putem? Viitor, lume, guvern, etc. Toate acestea acționează asupra noastră, pentru că intrăm în contact cu ele vrând nevrând și noi nu le percepem pentru ceea ce sunt, ci le percepem pentru ce credem noi că se va întâmpla, pentru că, de fapt, nouă nu ne-a fost niciodată frică de necunoscut, oameni buni, ci ne este frică de ceea ce cunoaștem și a mers prost în viața noastră. De aceea ai frică de un job nou, pentru că ești flipt și te-ai dus într-un job în care s-a părut că lucrurile nu au stat ultra strălucitor după ce ai făcut marea schimbare, da? Dar asta nu garantează că jobul tău viitor va fi la fel, da? Poate să fie cu totul altfel, poate să-ți oferă niște oportunități de creștere inegalabile și care să te lanseze pe o axă a carierei tale pe care nu ți-ai fi imaginat-o nici într-o mie de ani. Ei bine, și atunci mamele, spre exemplu, sunt ce se întâmplă cu sistemul educațional, ce se va alege de viitorul copilului meu, ce se va întâmpla, ce se va întâmpla, ce se va întâmpla, pentru că eu de mult, dragii mei, de mult am plecat de acasă. Eu stau cu ochii păzind toate proiecțiile mele în lume și încercând să le controlez. Tu stai acolo că stai bine, jobul ăla trebuie să fie așa, managerul nu are voie să facă grimasa aia pentru că altfel îmi generează mie o durere. Sistemul educațional să nu se schimbe pentru următorii 2000 de ani, să rămână la fel, chit că tehnologia a evoluat, chit că mentalitatea oamenilor este complet alta, să fie ca pe vremea noastră, că era mai bine, să fie așa, guvernul să nu ia nicio decizie fără ca eu să știu, lucrurile să nu se schimbe, pentru că eu sunt vulnerabil, pentru că eu am frică. Sunt în continuare acel copil cu carnetul de nota 4 în mână, în propria canapea, fricos și temător de reacția virulentă a părinților când vor afla de nota proastă. Ce se întâmplă de fapt? Practic am ieșit complet din sălașul meu și încerc să controlez această lume. Și spuneam eu că era un exemplu pe care îl dădea Wayne Dyer la un moment dat. Este ca și când eu aș avea un ghimpe care mi-apasă peste o rană. Da? Și mi-apasă peste această rană și eu o acopăr acel ghimpe peste rana mea cu o fașă și spun întregii lumi, vă rog frumos să nu vă atingeți, și mă întâlnesc cu altcineva, vă rog frumos, aveți grijă, nu vă atingeți, mă urc în mijloacele de transport în comun, unde te mai zgâlți, unde te mai miști, vă rog frumos, aveți grijă, șoferule, toată lumea să stea jos și nu vă atingeți de această rană. Când cel mai simplu ar fi să o desfășori și să extragi acel ghimpe, da? Dar nimeni nu dorește să se uite asupra lui însuși, ci se uită să controleze întreaga lume. Ei bine, acest exercițiu prin care noi încercăm să controlăm toate lucrurile din lume, încercăm să controlăm toate situațiile imprevizibile cu care am intrat în contact, generează anxietate. Reprezintă mecanismul anxietății. Toată lumea trebuie să fie așa, nimeni să nu se miște, mașina să nu se zgâlție, ai grijă la viteză, ai grijă în stânga, ai grijă în dreapta, mi-ai cumpărat medicamentul ăla, dar nu ăla, celălalt. Și copilul a mers acolo, a mâncat, i-ai pus geaca cu tare, are fesul ăla subțire sau ăla gros? Este transpirat, lumea s-a sfârșit, da? Aceste lucruri, aceste nevoi ale noastre de a controla lumea generează practic anxietatea în interiorul nostru. De ce se generează anxietatea? Pentru că personajul de aici a părăsit clădirea. Când stăpânul nu mai este acasă, tâlharii de la exterior îi iau cu asalt locuința. Deci, dacă plecarea de acasă generează anxietate, care este de fapt antidotul pentru anxietate? Îl reprezintă întoarcerea acasă. Trebuie să parcurg acest drum înapoi către mine. Cum facem acest lucru dintr-o altă perspectivă? Pentru că vreau să atrag un semnal de alarmă asupra tuturor acelor oameni care propovăduiesc spiritualitatea dintre ego versus spirit sau dintre minte versus spirit, da? Mintea noastră este un lucru foarte important. Mintea noastră ne ajută și mintea noastră ne oferă perspectiva rațiunii. Reprezintă metoda noastră de împământare, de grounding, de legare de pământul acesta, de vedere a concretului, dincolo de iluzia pe care ne-o poate genera perspectiva emoțională sau senzațiile pe care noi le avem despre această lume. Și haideți să vă explic cum funcționează mecanismul din perspectiva minții, da?
Haideți să vă explic. Practic, am spus eu în teoria acestui, în definiția anxietății, că anxietatea îl reprezintă frica declanșată în urma unui trigger emoțional care generează atacuri de panică, senzația de o catastrofă iminentă, care anulează complet procesele noastre raționale. Și avem aici trigger emoțional. Da? Triggerul acesta emoțional. Triggerul, pentru aceia care nu știu limba engleză, este, cum se numește, factorul generator sau factorul declanșator, da? Factorul declanșator emoțional. Triggerul emoțional poate fi orice. Învățătoarea copilului meu nu îl înțelege, nu mi înțelege copilul, nu îi înțelege nevoia lui de libertate. Sistemul educațional s-a schimbat și acum copiii vor petrece mai mult timp la calculator decât o făceau înainte. Guvernul a luat nu știu ce decizie prin care oamenii vor trebui să se relocheze pentru o perioadă în nu știu ce județ, da? Diverse decizii din acestea care se iau de la exterior. Triggerul emoțional este practic contactul pe care noi îl avem cu realitatea. Și triggerul acesta emoțional acționează asupra realității. Aici avem realitatea. Realitatea care este susținută de logică și rațiune. Logică și rațiune. Lucrurile sunt așa, da? Aici este practic logica. Triggerul emoțional începe să lucreze asupra ta și începe practic să copuleze, dacă vreți, cu această logică și rațiune. Eu sunt practic în autoturismul meu și deodată atacul de panică îmi spune: ești pe moarte, vei muri tu și cu toți cei dragi, nu mai ești capabilă să conduci, toate sistemele tale trebuie blocate, ești într-un asalt, un tigru vine să te mănânce, vei fi ucis. Da? Triggerul emoțional este răspunsul emoțional pe care l-am. În fața ta se află managerul care tocmai a venit să te salute și tu spui: gata, a luat decizia, vrea să mă dea afară, ăsta încearcă să-mi comunice ceva, vrea să mă perie ca să afle care sunt slăbiciunile mele, cum să-mi ridic ziduri, ce trebuie să fac, etc. Și mintea începe să se prăvălească, da? Efectiv așa acționează triggerul. Mămica vede că copilul are un pic de febră, ca data trecută, când a făcut convulsii, când s-a tăvălit, când a horcăit, când am ajuns la spital la urgență. Aoleu, mămuică, trebuie neapărat să pompăm în el antibiotice. Ăsta este triggerul emoțional. Și triggerul emoțional începe să, pe românește, mintea la cap, da? Așa că intervine asupra realității, realitate care de unde era ea întreagă, acum se trunchează. Este pătrunsă de emoție. Aici este practic emoția și asta este rațiunea. Știți că e vorba aceea românească a pe cineva la creier, da? Efectiv, asta facem noi cu noi înșine. Emoțiile noastre ne invadează logica și rațiunea și nu mai putem să gândim logic. Odată ce ai intrat în această stare, mintea este asaltată, atacată de iluzia, impresia, senzația unui pericol și subliniez aceste cuvinte: pericolul nu există, ci este iluzia, senzația și impresia. Pentru că cândva în trecutul meu aceste lucruri s-au produs în aceste condiții sau în condiții similare și orice lucru mie mi-amintește de interacțiunea pe care am avut-o cu managerul care m-a dat afară de la un job, sau nici măcar nu trebuie să fie experiența mea, este ceva ce am văzut într-un film care m-a marcat, în care cineva a fost dat afară foarte brutal, fără preaviz, fără să-i se dea compensări de salariu, etc. Și atunci iau acea experiență pe care eu am trăit-o, fie și fictiv, la televizor și o iau și o proiectez asupra chipului managerului meu, făcând acest lucru asupra propriei mele minți logice și raționale.
Practic, acum emoția a distorsionat realitatea, a distorsionat rațiunea. Rațiunea de acum nu mai arată perfect rotundă și este una incertă și vălurită, acționată de tot felul de senzații. Aoleu, nu mai știu ce să cred, nu mai știu ce să-mi vine să vomit, îmi vine să fac pipi, îmi vine să fac caca, îmi vine să vomit, etc. Da? Sunt toate senzațiile acelea în corp pe care le trăiește un om anxios, în care nu mai își poate controla sfincterele, în care nu își poate controla vorbirea, în care nu își mai poate stăpâni cumpătul, nu mai are absolut nicio noimă în capul său. Este deja un haos. Orice îi spune managerul, el nu aude decât fragmente de cuvinte distorsionate. Uneori se poate ca acele cuvinte să-l liniștească, alteori probabil că managerul spune 2-3 cuvinte cheie care hrănesc acel trigger și care duc la prăvălirea în continuare a bulgărului în avalanșă. Iată în ce stadiu ajunge practic mintea posedată de sfera emoțională. Dacă eu propovăduiesc pe acest canal unitatea și totalitatea, ei bine, eu aici o să propovăduiesc separarea. Aici este practic realitatea sau rațiunea, dacă vreți, rațiunea infuzată cu emoție. Acesta este un echilibru haotic sau un dezechilibru, dacă vreți. Aici este singurul punct în care eu propovăduiesc separarea. De ce? Pentru că noi funcționăm pe o axă ca ființe și într-o armonie și echilibru, atâta timp cât avem minte și inimă. Ele nu pot fi unite. Tocmai de aceea există acea Sfântă Trinitate despre care se tot vorbește și despre care eu am spus că este minte, inimă și trup, dacă vreți, sau unii iar spune minte, inimă și suflet. Din această trinitate le iau și le separ pe acestea două. Mintea trebuie să rămână întotdeauna responsabilă cu logica, structura, rațiunea, vorbirea, comunicarea, elemente legate de acest grounding, de împământare, de tot ceea ce este concret, faptic, conștient, da? Iar inima trebuie să fie întotdeauna legată de impresii, senzații, emoții, trăiri, tot felul de lucruri care țin mai mult de sfera aceasta emoțională, da? Mă rog, este o proastă alegere de cuvinte, dar nu mai am ce să mai spun. Pur și simplu, inima trebuie să fie responsabilă de toate aceste lucruri afective, emoționale, spirituale, dacă vreți, ale subconștientului și aceasta este mintea conștientă. Ele trebuie să rămână separate. Dacă ele sunt amestecate, acela este un om care trăiește o confuzie deplină în propria sa viață. Și atunci se află în această rațiune infuzată cu emoție. El nu mai poate lua decizii logice și raționale. Nu mai este controlat de mintea logică și rațională. Nu mai emană lucruri pertinente. În schimb, dacă ele sunt separate, primesc practic un mesaj divin, un mesaj spiritual sau, în acest context al anxietății, primesc stimuli și emoții și senzații, dar îmi păstrez totodată logica și rațiunea minții și spun, ok, am senzația, se pot întâmpla o grămadă de scenarii. Aceste lucruri mi s-au întâmplat mie în trecut, dar eu acum sunt în prezent și pot decide altfel. Și păstrându-mi această distanță față de spectrul emoțional care se manifestă precum o avalanșă care este pe cale să mă înghită, reușesc practic să ies din episodul anxios. Și iată, așa funcționează practic mecanismele minții în ceea ce privește anxietatea. O să mă uit pe figurile pe care le-am desenat să văd dacă mi-a scăpat ceva. Deci practic, aici avem logica și rațiunea care este ceea ce este, așa cum este, în aici și acum, iar ceea ce intră în triggerul emoțional care ne aduce în starea aceasta de rațiune infuzată cu emoție este ceea ce simt eu că este realitatea. Pentru aceia dintre voi care sunteți fini observatori ai realității curente, aici se află marea majoritate a oamenilor care spun simt că m-ai tratat cu o atitudine de antisemit. Simt că m-ai tratat, nu știu cum, în pofida, pentru culoarea pielii mele, da? Mă simt lezat pentru că, nu știu cum, mă simt lezat și societatea ar trebui să se adapteze și să-mi găsească mie un nou pronume care să mi se potrivească. Mă simt lezat de felul în care am fost privit, mă simt lezat de faptul că nu m-au acceptat la interviu.
felul în care te simți tu nu are legătură cu lumea externă. Felul în care tu te simți are totală și deplină legătură cu tine însuți, cu propriile tale neajunsuri, cu propria ta lentilă emoțională prin care vezi lumea. Da? Așa că este o mare diferență. Aici este ceea ce este așa cum este, logic, rațional, structurat, iar aici este ceea ce simt eu că este. Ceea ce simt eu că este poate fi întotdeauna supus unei corupții externe, dacă vreți. Pentru că eu, spre exemplu, dacă stau aici și văd că un tip este în 4 labe îngenunchiat pe stradă și plânge, în timp ce altul fuge, pot să trag repede concluzia, pe baza experiențelor pe care le-am trăit, că acel om a fost jefuit, bătut, agresat de cel care a fugit. În realitate, mintea mea poate să-mi joace feste, pentru că asta nu este o minte stabilă. După cum vedeți, este ca o amibă în continuă mișcare, este agitată, nu este structurată, logică, bazată pe fapte. Mintea logică bazată pe fapte spune: nu te agita, tot ce ai văzut a fost un individ care plânge și un individ care fuge. Aici te afli în adevăr, aici te afli în prezumție, în presupunere, în prejudecată, dacă vreți. Și se întâmplă ca omul acela care a fugit să se întoarcă înapoi cu 2-3 oameni ca să-l ajute pe celălalt. Ceea ce ai văzut mai devreme nu era un agresor care fugea, ci era un om care fugea să ceară ajutorul. Așa că mintea care este impregnată cu o reacție emoțională este incapabilă să vadă realitatea faptică. De aceea, în tribunale, în sălile de judecată, atunci când poliția îți cere o declarație, ei se bazează pe lucrurile concrete și nu pe impresia pe care tu ai avut-o legată de acel eveniment. Acel om mergea cu o viteză foarte mare, l-am văzut eu că era nervos. Pe polițist nu-l interesează că era nervos și nu l-a văzut și nu o să ia în calcul ce tip de muzică asculta el în mașină. Pe el îl interesează cât arăta indicatorul vitezometrului în momentul impactului. Da? Așa că, păstrându-ne mintea lucidă, putem lua decizii lucide. Păstrându-ne mintea agitată, nu putem lua decizii. Aici suntem într-un haos mental și aceasta este mintea omului anxios. Care sunt, prin urmare, soluțiile pe care eu le-am găsit în viața mea în urma episoadelor anxioase pe care le-am suferit? Prima soluție pe care am găsit-o este managementul corect al condițiilor, al factorilor declanșatori ai situației anxioase, da? Și anume, dacă am enumerat care erau condițiile de la început, aș sugera să fie tot aceleași ca și cei 4 piloni ai unei îmbătrâniri sănătoase pe care i-am menționat în Cum îmbătrânim frumos. Și anume, trebuie să aveți în viața voastră cei 4 piloni și anume o alimentație sănătoasă, mișcare, socializare și care era al 4-lea, era meditație sau rugăciune sau orice stare de introspecție, de întoarcere într-un spațiu sacru în care să vă rupeți de toată agitația lumii externe și să fiți în liniște cu voi înșivă. Această meditație, rugăciune, poate să fie un exercițiu de respirație, poate să fie pur și simplu un moment în care stați în tăcere cu voi înșivă, un moment în care vă relaxați în natură, fără stimuli externi care să vă bruieze sau care să vă agite. Da? Aceștia sunt pilonii. Dar acesta este doar managementul condițiilor și nu în toate situațiile putem să gestionăm aceste condiții. Pur și simplu ne-am trezit obosiți. A fost lună plină, a fost lună nouă, am avut o neliniște, n-am putut să dormim noaptea, am fost stresați de un eveniment extern care ni s-a întâmplat sau, în cazul meu, când mă urc la volan, pur și simplu nu mai am cum să gestionez lucrurile de la exterior pentru că totul se află într-o desfășurare foarte rapidă. Când ai o viteză, nu prea poți să spui, aoleu, ce mecanism să aplic acum? Pur și simplu te-ai încleștat. Și această a doua soluție pe care o voi da este o soluție care are foarte puternică legătură cu episodul anxios care se manifestă, se produce, s-a declanșat. Și anume este grounding, împământare, întoarcerea la tine însuți. Această metodă de a ieși din starea anxioasă prin împământare reface practic traseul de la evenimentul așa cum mi se pare și se întoarce înapoi la logică și rațiune. Trebuie să ajung din nou la concluzia că eu sunt în acest corp și aici trebuie să fiu. Nu sunt în viața copilului meu, nu sunt în viitorul sumbru pe care
sistemul educațional îl prezice, nu sunt în situația cataclismică pe care o prevede decizia guvernamentală, nu sunt nici într-un pericol de moarte că mă aflu la volan, ci pur și simplu sunt într-o mașină, într-un autoturism foarte sigur, foarte stabil, am o viteză normală, sunt angrenată într-un mijloc de transport pe care știu să-l conduc în urma permisului pe care mi l-am obținut, etc. Și să revin la toate datele concrete care afirmă cine sunt eu în acel punct central din cercul inițial pe care îl desenasem. Da? Să revin practic la mine acasă. Mintea mea să nu mai hălăduie pe coclauri încercând să cartografieze toate proiecțiile externe, ci să revin la cine sunt eu. Și cum se face acest lucru? Ei bine, acest grounding îl am prin două metode. Era o singură metodă, dar să spunem că sunt două metode. Una dintre aceste metode o reprezintă întoarcerea în corp. Eu îmi spun singură această mantră. Revin în corp. Când mi se duce mintea, aoleu, acum vine anxietatea, acum se declanșează, acum se produce, acum o să urmeze o nenorocire, aoleu, să vezi, văleleu, da? Atunci îmi spun, revin în corp. Și trebuie să fiu conștientă că sunt în corp. Oricum simți tu nevoie să te reconectezi la corpul tău. Fie prin respirație, fie observându-te ca și creatură fizică, pipăindu-ți mâinile, încheieturile, atingându-ți fața, să conștientizezi că tu ești aici acasă. Cred că am atins microfonul și am provocat un zgomot, dar mă rog. Să-ți readuci aminte că tu ești în corpul tău și că doar mintea ta hălăduie în afară, da? Întoarcem atenția asupra corpului. Și acum sunt în propriul meu corp. Cum se face acest lucru? Este o metodă pe care am descoperit-o și care mi este foarte utilă și anume se numește metoda 3-3-3. Adică încearcă să numești în sinea ta, bineînțeles că nu vei spune în gura mare dacă te afli printre oameni, 3 lucruri pe care le poți auzi. Eu, spre exemplu, sunt în mijlocul de transport. Muzică la radio, vuietul motorului, sunetele de afară. Vuietul motorului, ce discută ceilalți oameni pe fundal, ciripitul păsărilor. Pentru că aceste lucruri mă aduc înapoi în această cutie pe care o reprezintă corpul meu, care este o cutie a celor 5 simțuri. Practic am depășit bariera simțurilor și mi-aduc înapoi prin sistemul auditiv și spun concentrează-te și numește care sunt cele 3 sunete pe care le aduci. Trec prin emoția generată de cele 5 simțuri ale mele, trec prin auz și mi-aduc acum totul la unitatea centrală și anume la logică și rațiune. Logica și rațiunea trebuie să le numească. Pentru că concentrându-mă pe cuvântul care denumește sunetul ce se produce la exterior, depășesc astfel pragul emoției care mă face să o iau razna, o conștientizez ca fiind rezultatul unuia dintre cele 5 simțuri ale mele și mai mult de atât, o numesc. Îi dau numele. Practic este ca un proces de exorcizare. Numesc demonul care îmi declanșează starea de rău. Dar aici se referă strict la sunete. Al doilea lucru pe care trebuie să-l faci în metoda 333, să numești 3 lucruri pe care le vezi. Pentru că tu nu te mai poți concentra la lucrurile pe care le vezi în jurul tău. Văzul te face să te reperezi pe tine în timp și spațiu. Te face să te readuci acasă, pentru că acum tu ești aici. Ce văd acum aici este prezentul. Dar ce vedeam eu cu ochii minții mele prăvălindu-se viitorul și drobul de sare în capul copilului, veți vedea de ce, sunt toate acele situații care sunt doar niște scenarii imposibil de îndeplinit în viața reală. Vă asigur, 99,99% din toate scenariile pe care vi le faceți de nenorociri nu se întâmplă. Așa că trebuie să vă aduceți iarăși această atenție asupra propriului vostru corp, numind 3 lucruri pe care le vezi. Păi văd fereastra, văd pământul pe care stau și îmi văd tălpile. Ok, deci sunt aici. Nu este niciun tigru, nu mă fugărește nimeni cu un cuțit, este ok, sunt bine. Da? Deja aceste lucruri pe care le denumesc îmi aduc iarăși atenția asupra minții mele logice și raționale. Și totodată trebuie să miști
3 părți ale corpului sau 3 membre, nu știu, miști o mână, miști mâna stângă, miști mâna dreaptă, pe o pocnitură de degete, miști degetele de la picioare și te bâții pe fund dacă ești într-un scaun. Sau faci o mișcare din aceasta prin care să detensionezi umerii și spatele, da? Detensionezi ca să realizezi că ești în corp, că ești aici. Și toate aceste lucruri, de fapt, nu reprezintă decât aducerea ta în aici și acum, unde ești în permanență în siguranță. Este reîntoarcerea acasă, dincolo de toate scenariile, dincolo de iluzia minții care te menține în frică. Și acum aduci atenția asupra singurei realități, și anume a felului în care tu ești acum. Și toți acei nervi pe care ți-i făceai despre situațiile viitoare care se puteau întâmpla, toți acei nervi sau toată acea anxietate care ți se genera de frica unui potențial rezultat la locul de muncă, se dovedesc a fi inutile, pentru că aici ești în Dumnezeu, unde respiri, trăiești și îți porți ființa. Revenind în această stare, revenind în corpul tău, te readuci înapoi acasă. Practic, fiul risipitor își ia ochii de deasupra lumii și revine la centrul existenței sale. De ce spun centrul existenței sale? Pentru că de câte ori hălădui în afara minții tale, te afli practic descentrat. Niciuna dintre problemele la care te gândești cu atâta anxietate nu există fără existența ta. Dacă tu nu ai fi în viață, nici grijile tale referitoare la viitor, nici grijile tale referitoare la viitorul copiilor, nici grijile tale referitoare la evoluția sistemului bancar, nici grijile tale referitoare la evoluția sistemului educațional nu ar mai exista. Așa că cel mai important în acest demers al desfășurării anxietății ești tu. Tu ești numitorul comun. Și tot ceea ce trebuie să faci este să parcurgi mecanismul invers față de cum îl parcurge anxietatea. Anxietatea este că merge de la cine sunt către ce se poate întâmpla și acum antidotul este să merg de la ceea ce se poate întâmpla către cine sunt eu cu adevărat și să aibă loc o întoarcere acasă. Acesta este mecanismul și acestea sunt soluțiile pe care eu le-am găsit. Deci țineți minte metoda 333, numește 3 lucruri pe care le auzi, numește 3 lucruri pe care le vezi în realitatea ta și mișcă 3 părți ale corpului. Când faci aceste lucruri, deja știi că ești prezent în loc, da? Și ați văzut, sunt foarte multe metode băbești prin care în urma de ochiului te descânta femeia și apoi îți cerea să-ți schimbi locul pentru că îți lua gândul de la toate situațiile sau senzația de rău fizic pe care tu o somatizai în corp, da? Foarte multe lucruri care se leagă cu multe lucruri băbești, dar pe care nu le mai introduc în acest material, că l-aș face mult mai lung de atât. Și acum, pe scurt, pe final, sper să pot să o citesc repede, dar o să mă rezum doar la descrierea senzațiilor. O să vă citesc o poveste pe care sigur o veți recunoaște. Povestea este prostie omenească sau pur și simplu poveste pe care a scris-o marele nostru scriitor Ion Creangă, marele povestitor, da? Și spune el așa: a fost odată când a fost, că de n-ar fi fost nu s-ar povesti. Noi nu suntem de pe când poveștile, ci suntem mai dincoace cu vreo 2-3 zile de pe când se potcovea purecele cu 99 de ocă de fer la picior și tot îi se părea că e ușor. Ci că era odată un om însurat și omul acela trăia la un loc cu soacră sa. Nevasta lui, care avea copil de țâță, era cam proastă. Dar și soacră sa nu era tocmai hâtră. Într-una din zile, omul nostru iese de acasă după trebi ca fiecare om. Nevasta lui, după ce își scăldă copilul, îl înfășă și de țâță, îl puse în albie lângă sobă căci era iarnă. Apoi îl legănă și îl dezmierdă până ce l-a dormi. După ce l-a dormi, stătuia puțin pe gânduri și apoi începu a se boci cât îi lua gura. Aulio, copilașul meu, copilașul meu! Mama ei, care torcea după horn, cuprinsă de spaimă, zvârli fusul din mână și furca din brâu cât colo și sărind fără sine, deci a ieșit din afara sinelui ei, uitați cuvintele, oameni buni. O întrebă cu spaimă. Frica s-a instalat. Când tu îți ieși din sine, frica se instalează în propriul tău corp. Ce ai, draga mamei? Ce-ți este? Mamă, copilul meu are să moară. Când și cum? Iată cum, vezi drobul cel de sare pe horn? Îl văd și... de s-a sui mâța, are să-l trântească drept în capul copilului și să mi-l omoare. Vai de mine și de mine, că bine zici, fata mea, se vede că i s-au sfârșit mititelului zilele. Și cu ochii pironiți la drobul de sare de pe horn și cu mâinile încleștate, de parcă le legase cineva, începură al boci amândouă, ca niște smintite, de clocotea casa. Pe când se sluțeau ele,
se sluțeau, da? Se schimonoseau practic. Numai ea, ca și tatăl copilului, intră pe ușă flămând și necăjit ca vai de el. Tatăl, figura masculină, în orice relatare, în orice basm, în general are legătură cu rațiunea, cu logica. Figura paternă reprezintă structura, logica, rațiunea, datele concrete, da? Reprezintă energia masculină. Iar femeile reprezintă energia emoțională feminină, dar aceasta este o energie feminină dezaxată, haotică sau toxică. Da? Ea este panicată, generează frici, în loc să fie maternă, calină, reasiguratoare, liniștitoare, împăciuitoare. Și intră tatăl copilului flămând și necăjit ca vai de el. Ce este? Ce v-au găsit nebunelor? Atunci ele, viindu-și puțin în sine, pentru că rațiunea a venit și a intervenit, spune-mi datele concrete, ce s-a întâmplat la locul accidentului? Când vine polițistul și te întreabă brusc, drama pe care o aveai cu soțul în casa ta pare prostească. Știți că de multe ori ne certăm în domiciliu cu partenera și când trebuie să relatezi această întâmplare cuiva, spui, ne-am certat dintr-o prostie, că până la urmă, din punct de vedere logic, când trebuie să o pui în cuvinte, să o raționalizezi, se vede că acel scandal n-a fost decât un foc de tabără, un foc de paie, o vulvătaie de la care a pornit totul fără gestiunea minții tale. Deci, viindu-și în sine, începură a șterge lacrimile și a-i povesti cu mare jale despre întâmplarea neîntâmplată. Bre, mulți proști am văzut eu în viața mea, dar ca voi n-am mai văzut. Mă duc în toată lumea și doi găsi mai proști decât voi, moi mai întoarce acasă. Iar de nu, ba. Practic, the mind has left the building. Mintea a părăsit clădirea. Când emoția este atât de haotică și afectează mintea, rațiunea este complet anulată. Și vă repet definiția anxietății. Este frica declanșată în urma unui trigger emoțional care generează atacuri de panică sau neliniște și senzația iminenței unui pericol catastrofal care face imposibilă orice rațiune, da? Sau care face imposibil orice apel la rațiune. Practic, mintea iese din clădire, părăsește incinta, pentru că emoția a pus stăpânire asupra acelor oameni. Luați această poveste cu un dram de sare. Nu înseamnă că i-am făcut pe toți oamenii anxioși să fie proști. Repet, și eu am trăit și trăiesc uneori episoade anxioase în viața mea vis-a-vis de cei dragi, vis-a-vis de poziția mea la volan, spre exemplu, sau prezența mea în dreapta, în scaunul din dreapta. Și atunci când mi se declanșează acest episod, revin întotdeauna la metoda 333 sau revin la corpul meu. Îmi spun că sunt în corp și gestionez tot ce se poate gestiona vis-a-vis de corpul meu fizic. Trebuie să-l aduc pe acesta în confort, trebuie să-mi reglez respirația, trebuie să-mi reamintesc că sunt în siguranță și că rata întâmplării accidentelor este foarte mică, da? Pentru că nu mi s-au întâmplat decât foarte rar în viață. Așa că, revenind în corp, revenind în prezent, îmi aduc, practic, atenția asupra tuturor lucrurilor care sunt raționale. Și dacă vreți o metodă care a ieșit din această poveste, este cum ai povesti tu ce ți se întâmplă acum altcuiva. Cum ai povesti ce ți se întâmplă acum la un tribunal sau unui polițist. Ai mai spune că este atât de dramatică pentru că acela vrea să știe ce ai făcut, ce este concret, ce este palpabil, ce este vizibil, unde apare contravenția. Da? Acestea fiind spuse, oameni buni, sper că este un material de folos, că nu v-am bălmăjit și consider că este destul de util în viața noastră a tuturor. Respirați, mișcați-vă, mâncați sănătos și aveți relații sănătoase cu cei din jurul vostru și totul va fi sub control. La revedere, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. V-am pupat!